duce acolo unde ne vom opri astăzi, peste o săptămână, peste o lună, aceste mărturii cutremurătoare despre tragedia neamului românesc. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc foarte mult, domnule profesor. Și aș vrea să fac câteva precizări legate strict de activitatea Departamentului pentru relația cu românii peste votare, condusă de domnul secretar de stat Sebastian Ioan Botca și domnul ministru Angel Cârvăr, care, într-un stil funcționăresc, aplică aceste parafe, pentru că ceea ce este scris în această carte a fost aplicanți la proiecte transfrontaliere. Ați văzut că aceeași formulă se aplică și pe proiectele transfrontaliere, în sensul că sau ca, domnule, apare aceeași formulă în care fiecare autor poartă responsabilitatea. Nimeni nu se dezice de această carte a durerii a... E o formulă strict birocratică, o formalitate care trebuie aplicată în conformitate cu normele europene, pentru că noi am lansat această carte aici, la Consulat, volumul 2, de Ziua Națională a României. Deci dacă Guvernul României și Departamentul pentru Românii de Pretutindeni s-ar fi dezis de această pagină istorică foarte grea pentru poporul român, bineînțeles că erau și alte repercusiuni, dar noi am dedicat-o zilei naționale și astăzi, iată că volumul 3 este prezentat și lansat aici la Consulat, în cinstea acestei sărbători minunate și importante pentru poporul român, Ziua Imnului Național, drept pentru care vă rog să considerați acea parafă aplicată de Departamentul Românilor de Pretutindeni drept un demers birocratic, dar care nu reprezintă de nicio culoare un denunț față de ceea ce s-a întâmplat în acest spațiu sau o acțiune, așa cum ați interpretat-o, domnule profesor, sau dumneavoastră, domnule Ștefan Rotaru. În ceea ce privește proiectele, sunt sute de proiecte, sunt parvenite din fiecare colț al lumii, din fiecare comunitate. Din păcate, resursele bugetate sunt foarte restrânse, e foarte complicat ca să soluționez fiecare solicitare și fiecare cerere pentru finanțare. Sunt foarte multe, sute de proiecte care au fost respinse din cauza... 675 în anul 2014. Din cauza restricțiilor bugetare, nu din cauza altor condiții sau altor situații pe care, bineînțeles că fiecare din cele 600 de societăți care au primit acest refuz, această respingere, s-au considerat la fel de greu și nu au împărtășit acest gând al Comisiei. Noi încercăm ca să mărim bugetul departamentului pentru aceste cereri de finanțări. Ne bucură faptul că pe zi ce trece avem cât mai multe cereri și solicitări, pentru că aceste cereri vin din comunitate, vin din partea unor societăți chiar din România, care într-adevăr au activitate foarte frumoasă pe acest tărâm identitar și foarte important pentru comunitatea românească de pretutindeni. Dar, încă o dată, repet, singura restricție este cea pe conotații financiare. În continuarea prezentării cărții, aș dori ca să-i dau cuvântul domnului profesor Ilie Popescu, cel care are și o carte proprie a durerii, a familiei, cel care a trecut printr-un calvar al deportărilor și cel care și de data aceasta în colectivul redacțional și cel care din acest calvar al suferinței aici în Micovici. Consul General României, doamna asistență recucentul părinte, una să vorbim despre calvarul prin care a trecut bucovineanul nostru și alta să suferi pe proprie piele. Tot s-a vorbit aici, totuși să faci toate
foarte frumos, prin care este și domnul Prior. Mi-a fost studentul meu la facultate. Dar niciodată nu m-am gândit că Petrică o să facă așa o treabă frumoasă și o să materializeze vorbele Maria, aceea care a primit premiul Nobel, cred că o cunoaște toată lumea, așa, i-a spus așa, hai să faci ceva frumos pentru Dumnezeu. Și eu consider că domnul Prior a făcut nu numai pentru Dumnezeu, publicând aceste cărți, dar societatea Golgota, care a condus-o mulți ani și a făcut să am făcut atâtul, că nu întotdeauna coincid ideile noastre, dorințele noastre, posibilitățile, așa, din 2010, când el a făcut toate probleme, poporul, și am ridicat 6 cruci în memoria celor ce au cedat în gulagurile regimului stalinist. De ce am făcut lucrul acesta? Fiindcă eu am văzut închisorile comuniste și nu dă, Doamne, cineva măcar o oră să stea într-o celulă comuniste, singurătatea aceea, părinții aceea, tăcerea aceea, din mormânt. Și plus, foamea, frigul. Și când ne-am pomenit noi, și nu numai noi, românii care au fost duși, nevinovați, și cum s-a vorbit și aici, noi am fost arestați, mama, copii, vă dați seama, pentru tata, trădători de patrie. Și eu pun întrebare, care patrie? Eu știu că am o singură patrie, România. Și acum mai am o patrie, așa, bun. Și asta. Și a început să am putut obligat și o am și voi avea. Ca să veșnicesc numele celor care au murit în gulagurile staliniste. Și domnul Prior, în cărțile acestea, le-am veșnicit cu pană. Dar eu am hotărât să ridic crucile acestea, așa, să veșnicesc numele lor în piatră. Și mare sculptor al nostru, Constantin Brâncuș, l-a întrebat, ce ai făcut, mă, din pietrele acestea? El a spus, eu am făcut ca piatra veșnicii, asta e umanitatea, societatea pe care o conduc am murit de bani, am făcut ca crucile care sunt făcute din piatră, așa, să plângă pentru generațiile care vin și nu putem niciodată. Că iată, Mircea Bucănescu, înainte de moarte, la Giu a spus un lucru foarte și a rămas, până astăzi este deviza tuturor simpozioanelor de la Pitescu. Să nu ne răzbunați, dar să nu ne uitați niciodată. Și am vrea să spun că, uite, am scris și eu câteva cărți la tema respectivă, dar și am prins și alte domenii de activitate umană, fiindcă m-a obligat și serviciul, program la catedră, că vreau să dau producții în fiecare an de altfel, cu care pe acolo să spunem în popular. Dar am scris câteva carte, deci Drumul spre Golgota, am scris în 1994, recenzii foarte pozitive. Și ultima vreme am scris și, nu știu de ce, cumva nu mi-am prezentat aici, n-am făcut o lansare. Iată, suferințele... Mai târziu. Bine, am scris o carte, așa, Ecourile Golgote, m-a notat domnul Bălcu și am publicat-o, Ecourile Golgote. Pe urmă, suferințele pătrăuceni sub regimul comunist, pe urmă, activitatea societății Golgote în imagini, fiindcă așa e firea omului, el să uite la fotografie, dacă e frumoasă, interesantă, care nu e asta, că nici care conținutul. Pe cruce acolo, afară de postament care le-a făcut, în 6 sate. Acum lucrăm la Boloca și mai bine noi o idee de Doamne să... Mama, în teni vedea nou în Guriță, ceva să mă morim prin istorie comunistă, am fost în Lvov, Harkov și 4 luni a fost într-un prin istorie. După aceea ne-au lucrat pe o mătă acolo, în Aribălăi, ca să învățăm să murim. Acolo fiecare reportat se pomeneam de două întreșcilări care, dar ori înghețam de frig, n-avem material de alternativ, ori muream de foame. Și foame era după noi, așa, că Constantin ăsta, Emil Cioran spune așa, că foamea voluntară este o cale spre cer. Foamea din mizerie este o crimă a pământului. Dar eu și adăugat, foamea organizată de regimul comunist a fost o crimă împotriva umanității. Și a organizat-o atât de bine și care a fost ideea? Principalul, copiii să fie nimiciți. Și noi am fost 8 copii. Că prin nimicirea unor copiilor a nimicit o națiune și a terminat o națiune. Așa. De ce de fiecare dată când am zis, domnul Priu cunoaște lucrurile astea bine, așa, unde sunt copii? Și când am întrebat mama, când ne-au arestat pe noi, pe așa, prima dată s-a întrebat, femeie, unde sunt copiii?
Și am găsit și în alte izvoare asemenea. Prima dată întreba unde sunt copii. Și acum mi-a dat seama. De ce? Ăștia, copiii trebuie misiți. Prin foame, înjosiri, înjurături. Și aveam un loc mare că nu știa limba rusă. Și fac multă seamă că ce înjurături îi făceau este gardiere prin închisorile comuniste. Dar cum se strâng, fizionomii vedeam că eu nu le fac un compliment, dar le înjosesc.